Ciao! Eu sunt Andrei. Astăzi să facem primul episod din seria noastră de Subase afară. Deci după cum vedeți pe locul 17 mi-a dat 16 și mi-a pe el. Bun. Se vocês querem uma minuta. Opa, opa. Babadoc. Ce-am întrecut? Flyer. Știu că mi-a trecut. Iar dacă mai iau pe tine, întreg. Papa. Ce văzut ce red? Ei, dai dinozaurul? Da. Și eu l-am. Brief, what the fuck. Dă-mi pe ăsta. Nu, stai să le vezi. Pap. Ai făcut fata asta? Sau asta colorată? Nu, cât costă? Păi să o colorezi 15, să o iei, uite-te. Cum ai numai că 7000. Nu e mult. Păi cât e că ai? Vezi ce poți să-ți iei. Ai și 3, ai mai mult de 30. Ce? Ok. Și îți iei pe asta. Nu, ți iei asta cu 15, că e fain. Ce-am dat? Ce sunt cheile? Păi dacă sunt faine, mă, să faci. Nu să stai, nu. M-am trecut vira asta. Eu asta am mers cu 6 ori. Am făcut 2 ani. Păi și de ce nu ți-ai la ninja? De puncte, mă. E copt. Ori. Eu nu știu ce puncte am făcut. Și multe chestii altele. Uite. Și pentru că eu am fost dacă să comunic. Asta și costă mai bine asta. Aveam să Cu 5 merg. cât? 5. Am consumat sechele. Și nici cât ăsta. Și eu am trecut de alea. Și ce rapid. Uai, ce noroc. Nici cât să. Cât? What the fuck? Tu te dai, n-are cum să... Uli! Nicu cât merg? N-am loc așa. Ba da. Ba nu, am 1080. Uite-te cu cât merg eu, mă. Cu 10 merg. Cu cât? Cu 10 merg eu. Cu 10? Uite-te. Stai că Acum bă, cu 5. În ultima secundă m-a luat. Deci... Ce să fac mică cameră?
Camera că nu știu câți bani am după bani. Hai. 509 de bani, e mult. Unde pe ce loc ești tu și vreau să te întreg? Nu m-am pus. Deci dacă n-ai jucat ca pe ale disperare, Nu-i câte puncte am eu. 2000. păi de că tu încă joci, eu încă n-am jucat. Eu n-am acum, n-am jucat. Dar era să mă urc tot pe ea, să mă sacrific. Tu la mine ești pe locul 26. Cât? 26. 26, pe dracu. Nici e pe primul loc la mine. Cine? Na. Moldovean? Nu pot să ce pe... Spune-mi tu dacă mânie. Primul episod din Subway Surfer. Nici bani, bag. Încă nu merg cu 1000, dar e aproape să merg. What the fuck? După trenuri intru. Uba, mama. Cât ai? Eu am 100 deja. 100, eu aproape 1000. 1000? Nu, ma. Te-am văzut. 1000. Vreau să mă... Da, aha, are, n-am atât, vreau să-mi iau 2000 de chei. Am câștigat o chitară. Ce nu mai joci? Stai să ceva 5000. Ce? Opa. Îmi dă bani. Trebuie și tu bani. Nu-i pe ce loc, 17 bani. Denisa. Жори 2. Жор 2. Jur, 2 la mine. No, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like, share și să vizionați. Pa. Și distribuia.